Tinerii liberali și-au continuat tradiția începută acum câțiva ani de a aminti societății prin diferite manifestări de unire de la 27 martie 1918. Astăzi ei au mers în marș spre fosta clădirea Sfatului Țării, actualul sediu al Academiei de Arte, pentru a aduce un omagiu înaintașilor care au votat unirea. Sfatul Țării, simbolul curajului și simbolul rezistenței. Și din această perspectivă am ținut organizația de tineret a Partidului Liberal să ne aflăm aici. Noi vom continua această zi să o țin în memorie, deci toți cei tineri. De asemenea, tinerii liberali au împărțit panglici tricolore trecătorilor din toate sectoarele capitalei, explicându-le semnificația datei de 27 martie 1918. Majoritatea trecătorilor nu știau însă ce eveniment istoric s-a întâmplat acum 94 de ani. Unirea Basarabiei cu România, ai auzit? Nu, n-am auzit. Nu știu. Despre unirea Basarabiei cu România? Nu știu, nu-i drept. În această situație, tinerii liberali sunt dispuși să ofere panglici tricolore și anii viitori. Astfel încât tot mai mulți cetățeni ai Republicii Moldova să îmbrățișeze aceste valori. Ne dorim ca în astfel de zile tinerii să-și prindă chiar singuri această panglică în semn de respect și datorie față de istoria noastră. Basarabia a fost prima dintre teritoriile românești înstrăinate care și-a declarat dorința de a se uni cu România la 27 martie 1918 prin decizia adoptată de Sfatul Țării. Pe parcursul acelui an, Transilvania și nordul Bucovinei i-au urmat exemplul, contribuind la crearea României mari.